Nem loptam én élentembe, csak egy csikót Debrecenbe. Mégis rám verték a vasot, babám szíve bújt meg hasot. Mikor mentem hazafelé, három zsandár állott elém, hoz kérdezték mi a nevem, hol az utazó levelem. Meg a zsandár megmutatom, csak a lujbim kigambolom, elővetém revolverem, ez az utazó levelem. Așteptam să-și aleagă mai mișto, s-a ales cam. Or mentem hazafelé, megnyílt özig háromfelé, rogyugtok rám a csillagó, mert ott a magyarba vagyok. Rogyugtok rám a csillagó, mert ott a magyarba vagyok. Mulțumim, Junii Sibiului, coreografia Silvia Macra și Alessia Sas. Elize Stan, vă rog. Da, este interesant că se numește baladă, pentru că în accepțiunea noastră, în folclorul românesc, balada are cu totul altă structură muzicală. Aici ritmul nu este cel de baladă. Dar tu ai cântat bine ceea ce ai cântat și ți s-a potrivit de minune. Succes în continuare! Vă mulțumesc! Mulțumim! Grigore Leșe, vă rog! Tu ai cântat un ciardaș și aici putem juca. Dacă erau și români, jucau și ei, joacă și țiganii, joacă toți la un loc. Așa e ritmul făcut. S-au înfluențat reciproc. Felicitări! Mulțumesc! Mulțumim! Niculina? Ai prezență! Ai carismă, ai vocabular, știi să ieși din situații care te pot pune în încurcătură, dar tu știi să te joci cu tot ce este în jurul tău, de la cum privești până la cum cânti. Felicitări! Mulțumesc! Mulțumim! Bogdan, te rog! Sebastian, eu trebuie să-ți spun că sunt puțin dezamăgit, sincer. Mi-a plăcut tot parcursul tău în acest concurs. Când am auzit cu balada de la sfârșitul secolului XIX, chiar aveam niște așteptări uriașe. Învață în cinci optimi un cântec axac. Salma supoș, amihazung, amihazung. Asta îmi doream, să aud ceva de Câmpia Transilvaniei la tine, că noi de asta facem proba. La probă îi zice folclorul minorităților. Nu cântăm de la cârciumă din Budapesta. Altminteri, te plac în continuare, Sebastian, chiar dacă sunt un pic dezamăgit la proba asta. Vă mulțumesc! Doamne ajută, succes, felicitări!